Nu m-am născut cu păr creț. Până în clasa 8 n-am avut drept. Apoi a fost un incident cu o priză și this is me now. Ultima parte e o dumă, dar restul e foarte pe bune. Salutare! Cine sunteți și cu ce vă ocupați la Salt & Pepper? Mă numesc Luța Jucean și sunt full stack developer. Și eu sunt Madalina, fac parte din echipa de project management and I'm leading that. Ați prefera să stați toată ziua în pijamale sau toată ziua într-un costum? Pijama. Costum. Care este cea mai frumoasă amintire pe care o aveți până acum în echipa Salt & Pepper? Iahtul. Săptămână pe iaht. 2019, parcă, în septembrie. Am fost o săptămână pe iahtul prin Grecia cu colegii din Salt. Pentru mine o să aleg tot așa un social event, team building-ul din acest an, pentru că după mai bine de jumătate de ani în care am lucrat remote și nu mi-am văzut majoritatea colegilor, a fost așa o primă oportunitate să ne vedem face-to-face și să ne cunoaștem. Descrieți un challenge care v-a marcat de pe unul din proiectele pe care ați lucrat. O trebuit să implementez un mod de payment pe Node.js cu MobilePay. Lucru care nu era nicăieri documentat și eu trebuit să mă tot bat cu el. El a fost cam cel mai challenging. Cred că m-aș duce din nou la unul dintre cele mai mari proiecte pe care am lucrat în urmă cu vreo 2 sau 3 ani. Implica sincronizarea a 15 echipe de development plus stakeholderi adiționali, interni, externi, pentru a livra un produs nou. Și meeting the deadline that we had, adică partea aceea de a livra ceea ce am spus că livrăm când livrăm, a fost super challenging și ultima lună înainte de proiect, înainte de release a fost like walking on hills in hell. Care credeți că ar fi cel mai greu lucru de făcut dacă ați face schimb de roluri pentru o zi? Să mă sincronizez odată pe mine cu tot ce am de făcut și după aia, cum ai zis și înainte, să sincronizez restul persoanelor. Aia cred că ar fi cel mai rău lucru. Da, și din perspectiva mea, dacă ar fi să fac partea asta de dev, tocmai pentru că văd cumva și ca și PM cumva și în relațiile cu clienții unde sunt sau care sunt așteptările, partea de keeping everyone in the loop și să mă asigur de fapt de transparent, că ofer transparență asupra muncii pe care o fac. Transparența necesară în așa fel încât și PM-ul să știe și clientul să știe. Cred că e un sweet point la care poți ajunge și it takes time to get there, I think, through practice. Care credeți că e cel mai dificil pas în dezvoltarea unui produs din punct de vedere al development-ului propriu-zis și din punct de vedere al project management-ului? Da? Păi, este o regulă la care zice 80-20, care practic presupune 80% din muncă e făcută în 20% din timp și 20% din muncă, ultimele procente de 20% e făcut în 80% din timp. Deci, practic, to summarize, ultima parte din orice proiect e cea mai challenging pentru că trebuie să you have to tie every loose end and there are a lot of loose ends. Și din perspectivă de PM, e partea de planning până ajungi să aliniezi toate persoanele implicate în proiect, să le setezi așteptările și să definești
niște ways of working care să funcționeze pentru echipă și getting the team through storming în așa fel încât să ajungă să fie funcțională. Deci partea asta. Ce anume vă motivează? The future. Mădălina, cum ai defini stilul tău de leadership? Transformațional. Lucian, care crezi că va fi următorul trend în web development? Nu cred că o să fie neapărat pe parte de un anumit limbaj, ci mai mult pe parte de infrastructură. O să se treacă foarte mult pe cloud development, Google Cloud, AWS, Azure, toate astea. Acolo cred că o să fie următorul trend, deși deja e acolo în mare parte. Mădălina, ce apreciezi cel mai mult la relația ta cu developerii? Ce apreciez de fapt la fiecare dintre colegii mei că putem să discutăm no matter the topic și să ajungem să soluționăm lucrurile și cred că asta e cel mai important. If we have an issue, let's see what the issue is și apoi cum ajungem să o rezolvăm. Lucian, ce apreciezi cel mai mult la un PM în relația cu tine? Asta e destul de ușoară. When they have my back. Adică dacă se întâmplă ceva, există o tensiune între mine, client sau între mine și restul colegilor sau așa și intervine PM-ul și rezolvă toată situația fără ca să-mi creeze mie alte probleme. Efectiv, vine, they swoop in, they save the day. Asta apreciez eu la un PM. Care credeți că ar fi un element cheie, un skill, fără de care nu ați putea duce proiectele la bun sfârșit? Problem solving pentru partea de mea de dev. Comunicarea.